Bună ziua tuturor! Hai să încep cu ecranul ăsta, așa, monoton. N-am ce să fac. Hai să jucăm Beat-a-Boss mai întâi. Și ce să facem asta? Nimeni pentru aici, până nu știu. Hai să deschidem aici, să vedem. Închetă. Ok, și? Așa, să uităm, am ieșit de la școală. Am ieșit de la școală. Asta ar mă cu bolul de zăpadă. Scumpă rău. Merită, e faină. Asta e faină. Vezi cum aveți pofte cartofi. Vă ajută foarte bine. Puteți să rămâni și cu cartofi. Băi. Uite, asta va fi fain. Să voi câți bani ați putut să strângeți. Și așa. Câte arme v-ați deblocat. Să vă arăt și astea. Să ziceți mie, câte arme v-ați deblocat. Și cine strânge peste cine strânge peste 5 arme să-mi dea Skype. Să-mi dea Skype-ului. Va apărea cu mine Skype pe celălalt canal de va fi TF2 și alte jocuri. Hai să mergem și pe aventura capitalistică. Da, sincer, dacă vreți Mortal Kombat, nu știu episod. Treci pe... Să dăm multe trilioane pe an, că... Știți, dacă să fac serii cu joculețul ăsta, chiar dacă vreți, eu fac. Că nu mi-e greu. Am timp liber, o să deschid și un canal fain frumos. Pe laptop. Este TF2 va avea pe el. În caz dacă sunteți curioși ce serie va fi. Una de Minecraft modat. Asta e.